Польский фермер Михаил Лохович может часами говорить о яблоках и о своем бизнесе, потому что производству фруктов посвятили жизнь и его отец, и дед, и прадед. Он – наследник одной из первых семей Груица, которые на протяжении 100 лет специализировались в яблочном бизнесе. Фермеру 31 год. Он обладатель докторской степени в области экономики и в настоящее время возглавляет бизнес с оборотом в 10 миллионов евро. Okay, so in the very beginning we will try to Când vorbim despre calitatea merelor, ne referim în primul rând la varietatea acestora. Apoi verificăm dimensiunile. Acest măr are în jur de 75 de milimetri, iar acesta 70 de milimetri. Foarte importantă este duritatea mărului. Luăm acest tip de cuțit apoi presăm și vedem că este de 6 kg pe suprafața de referință. Norma este mai mult de 5. Dacă e mai mică norma, înseamnă că mărul nu poate parcurge o distanță mai mare. Și acum cel de-al doilea măr are la fel 6. Asta înseamnă că merele pot fi transportate fie în China, fie în Hong Kong, fie în Dubai. Restul verificărilor se fac computerizat. Merele noastre sunt transportate chiar și în Mongolia la o distanță de 8.000 de kilometri, pe o perioadă mai lungă de 30 de zile. Am înțeles că cel mai important este calitatea mărului. Ce putem descoperi nou în producția de mere? Aproape nimic, dar putem lucra la calitate, care în Polonia este ceva nou. Această situație s-a creat din cauza pieței ruse, pentru că se accepta orice tip de calitate. În prezent, calitatea nu are preț. Mai întâi oferi calitate, iar apoi negociezi prețul.